Am descoperit codul secret prin care vă pot afla gândurile. Am venit să vă pun niște întrebări foarte simple. Sunteți pregătit pentru interviu? Da, sunt pregătit. Dar trebuie să vă adresați cu mai mult respect. Pe parcursul interviului, vă rog să vă adresați cu majestatea voastră. Cu ce drept pretindeți asemenea respect regal? Ar trebui să știți că eu controlez 98% dintre oamenii lumii dumneavoastră. Nu crezi că acest lucru îmi oferă dreptul de a purta un titlu regal? Aveți dovezi care vă susțin afirmația? Da, o mulțime. În ce constă dovada dumneavoastră? În multe lucruri. Dacă doriți răspunsuri, vă veți adresa cu majestatea voastră. Unele lucruri le veți înțelege, altele nu. Ca să-mi înțelegeți punctul de vedere, mă voi descrie și voi corecta părerile pe care le au oamenii despre mine și despre locul unde mă aflu. Aceasta este o idee bună, majestatea voastră. Începeți prin a-mi spune unde trăiți, apoi deschideți-vă aspectul fizic. Aspectul meu fizic? De ce? Dragul meu domn pământean, eu nu am un corp fizic. M-aș simți infirm cu o asemenea povară precum cele în care trăiți voi, ființele pământene. Sunt alcătuit din energie negativă și trăiesc în mințile oamenilor care se tem de mine. De asemenea, ocup o jumătate din fiecare atom al materiei fizice și fiecare unitate a energiei mentale și fizice. Poate îmi veți înțelege mai bine natura dacă vă spun că sunt partea negativă a atomului. Înțeleg ce vreți să susțineți. Susțineți că dacă nu ați fi dumneavoastră, nu ar exista lume, stele, electroni, atomi, ființe umane, nimic. Este corect? Complet adevărat. Atunci, dacă ocupați doar o jumătate din energie și materie, cine ocupă cealaltă jumătate? Cealaltă jumătate este ocupată de opoziția mea. O opoziție? La ce vă referiți? Opoziția este ceea ce voi pământenii numiți Dumnezeu. Deci spuneți că împărțiți universul cu Dumnezeu? Asta susțineți? Nu susțin. Este de fapt chiar adevărul. Înainte ca acest interviu să se termine, vei înțelege de ce declarația mea este adevărată. Vei înțelege de asemenea de ce trebuie să fie adevărată. Altfel, nu ar mai exista o lume ca a voastră, nici ființe pământene ca dumneavoastră. Nu sunt o bestie cu limba bifurcată și coadă cu țeapă. Dar controlați mințile a 98 de oameni din 100. Ați spus-o chiar dumneavoastră. Cine provoacă toate nenorocirile din această lume, 98% controlate de diavol, dacă nu dumneavoastră? Nu am spus că provoc toate nenorocile din lume. Pe de altă parte, mă mândresc cu asta. Este datoria mea să reprezint partea negativă a lucrurilor, inclusiv gândurilor pământenilor ca voi. Cum altfel aș putea controla lumea? Opoziția mea controlează gândurile pozitive. Eu controlez gândurile negative. Cum preluați controlul asupra minților oamenilor? E foarte ușor. Numai ce pătrund în mintea lor, că și eu ocup spațiul neutilizat al creierului oamenilor. Îmi plantez semințele gândurilor negative în mințile lor pentru a prelua și a controla spațiul. Probabil că dețineți multe trucuri și mijloace prin care preluați și susțineți controlul asupra minții umane. Folosesc trucuri și mijloace sigure de a controla gândurile. Mijloacele mele sunt unele inteligente. Continuați și deschideți-vă trucurile inteligente, majestate. Unul dintre cele mai inteligente mijloace pentru controlul minții este teama. Plantez sămânța fricii în mințile oamenilor, iar, pe măsură ce aceste semințe se dezvoltă și cresc, controlez spațiul pe care acestea îl ocupă. 6 dintre cele mai eficiente frici sunt teama de sărăcie, teama de critică, de sănătate șubredă, de pierderea iubirii, de bătrânețe și de moarte. Care dintre aceste 6 teme vă ajută cel mai des, majestate? Prima și ultima, sărăcia și moartea. Cu diferite ocazii, țin lumea în ghiare prin una sau alta dintre ambele temeri. Plantez aceste temeri în mințile oamenilor cu așa dexteritate, încât ei cred că sunt propriile creații. Îi fac pe oameni să creadă că mă aflu dincolo de poarta vieții de apoi, așteptând să-i revenic după moarte printr-o pedeapsă externă. Bineînțeles că nu pot pedepsi pe nimeni.
Pedeapsa există doar în mintea acelei persoane și se manifestă prin frică. Dar frica de un lucru care nu există este la fel de utilă pentru mine ca și cea de un lucru care există. Toate formele de teamă extind spațiul pe care îl ocup în mintea oamenilor. Majestate, doriți să explicați cum ați câștigat acest control asupra ființelor umane? Povestea este prea lungă pentru a putea fi spusă în câteva cuvinte. A început acum 1.000.000 de ani, atunci când primul om a început să gândească. La acea vreme, dețineam controlul asupra întregii omeniri. Dar dușmanii mei au descoperit puterea gândului pozitiv, l-au plasat în mințile oamenilor, iar apoi am început bătălia pentru a deține controlul. Până acum am descurcat destul de bine de unul singur, pierzând doar 2% din oamenii în favoarea opoziției. Să înțeleg, din răspunsurile dumneavoastră, că oamenii care gândesc sunt dușmanii dumneavoastră. Este drept ce zic? Nu este drept, dar este corect.